asta e încheierea, finalul fericit, marele final! S-a terminat deja? Dragă Pumba, asta e faza cu finalurile. Vin la final. Oh, ne mai uităm o dată? Pumba, de-abia le-am văzut. Poate mâine. Hei, ce faceți, băieți? Nu mi-a spus că vă uitați la film? Vreau și eu să-l văd. Mamă, tocmai s-a terminat. Gata spectacolul. Bine, va trebui să-l dai înapoi. Mamă! Unchiule Max, hai la film! Oh, nu. Hei, am adus cu mult unt! Hei, ce faceți? Vă uitați la film? Orice poveste ce merită spusă de 2 ori. Dar ce... Oh, mă scuzați? Pardon, mișcă-te! Ce aglomerație asta? Hei, stați jos în față. Mamă! Ai grijă! Bine, amice, ai câștigat. Sigur nu te deranjează? Hakuna Matata. Timon, mai știi că nu mă descurcă mulțimi?